Vlad Vodă dansează în puii mei! Acum plouă, să știți! Asta intră în viața școlii numărul 11. Nu! Pentru anul 2010-2011, la anul. Să te pui la anul, frate. Am crescut niște kilograme. Și mai și-l pune pe cap. Stai un pic, stai! Stai! Așa, ia uitați-l! Gata! Ce efecte, copii, am făcut astăzi! This is for you, my sexy fans.